Vă salut! O cotă de 140. Renders cu Viborg din Danemarca GG3 Plus. Servet cu Iverdon din Elveția. Servet bate la o diferență de minim 2 goluri. Aalborg cu Silkeborg peste 1,5. Aalborg câștigă sau face egal. Odd cu Strongotze GG și peste 2,5 goluri. Charleroi cu Anvers GG și peste 2,5 goluri. Westerlo cu Cercle Bruj peste 1,5 goluri. Westerlo câștigă sau face egal. Viking cu Molde peste 1,5 goluri. Viking câștigă sau face egal. Corona Kielce cu Legia Varsovia peste 1,5 goluri. Legia Varsovia câștigă sau face egal. O cotă de 140. Plasat în agenții cu 20 de lei, un câștig de 30 de milioane. Uitați și codul pentru acest bilet. Acesta este de 101, nu? Ăsta. Acesta este codul pentru biletul cu cotă de 140. Vă doresc multă inspirație și multe bilete câștigătoare. V-aș ruga să-mi dați și mie like la videouri și celor noi să vă abonați, pentru că în fiecare zi postez bilete gratuite, analizez meciuri, vă dau posibile pronosticuri, gen aleg eu un pronostic și vă mai dau și alte, chiar 2-3 pronosticuri pe lângă, care ar fi posibile să iasă și de acolo ați avea o posibilitate de a vă alege dumneavoastră. Poate eu nu sunt inspirat, poate dumneavoastră credeți că sunteți inspirat și credeți că un alt pronostic dat de mine ar fi mai probabil să iasă. Vă rog încă o dată like la videouri. Avem 50 de abonați momentan în 3-4 zile. Vă mulțumesc mult și Doamne ajută!